și destul de frecvent în timpul tratamentului de cancer mamar se întâmplă să iei în greutate. Și cancerul mamar este un tip de cancer pentru care kilogramele în plus pe termen lung îți cresc riscul de recidivă. Și atunci, de exemplu, o persoană de genul acesta ar merita să discute din punct de vedere al alimentației în așa fel încât să reușească să scadă kilogramele pe care le-a adăugat de multe ori în timpul tratamentului. În vreme ce, tot după terminarea tratamentului, cineva care s-a tratat de cancer de stomac și care a trecut printr-o operație de gastrectomie, a trecut radioterapie, chimio și așa mai departe, a slăbit foarte tare, a pierdut multă masă musculară, se află de foarte multe ori într-un stadiu de malnutriție, în sensul de subnutriție și va avea ca obiectiv pentru îmbunătățirea stării generale să recupereze greutate, dar să recupereze greutate și prin masă musculară, nu doar să adauge și aportul proteic, care trebuie dozat. Va avea foarte plauzibil nevoie de suplimentare de micronutrienți, pentru că doar din alimentație nu reușește să-și aducă. Deci, și după tratament, lucrurile nu stau exact la fel pentru toată lumea. Toată lumea, sigur.